Ești gata să dezlușim misterele investițiilor și să vedem unde este mai bine să spui banii la treabă, în firme mari și stabile sau în micuțele companii cu potențial exploziv? Rămâi până la finalul videoclipului pentru că s-ar putea să fii surprins de concluziile materialului. Vă salut! Sunt Cătălin Amandi și mă ocup cu grafică, investiții și trading. Cât timp rulează intro, vă rog să-mi lăsați un comentariu. Preferați investițiile în firme mici sau în firme mari? Scopul acestei prezentări este educativ și exemplele oferite nu sunt recomandări de investiții. Haideți să revenim la subiectul de astăzi. Decizia de a investi în firme mici, small caps, sau firme mari, large caps, este importantă pentru orice investitor, influențând semnificativ atât potențialul de randament cât și nivelul de risc asumat. Fiecare categorie de investiții vine cu un set propriu de avantaje și dezavantaje, iar o analiză detaliată a acestora este necesară pentru a alinia strategia de investiții cu obiectivele și toleranța la risc a fiecăruia. Încep cu investiția în firme mici din punct de vedere al randamentului. Firmele mici au un potențial de creștere ridicat. Ele prezintă adesea un spațiu de creștere mult mai mare decât companiile mature. O inovație de succes, o extindere pe o piață nouă sau o strategie de afaceri eficientă pot genera creșteri exponențiale ale veniturilor și profiturilor, ceea ce se reflectă în aprecierea rapidă a prețului acțiunilor. Datorită unei vizibilități mai scăzute și a unei acoperiri analitice mai reduse, firmele mici pot fi uneori subevaluate de piață. Acest lucru oferă oportunități pentru investitorii care sunt dispuși să facă cercetare aprofundată și să identifice perle ascunse. Companiile mici sunt de regulă mai agile și se pot adapta mai rapid la schimbările din piață sau la noile tendințe. Această flexibilitate le poate permite să capitalizeze pe oportunități noi sau să evite capcanele mai eficient decât giganții corporativi. Acum să ne uităm la investiția în firme mari din punct de vedere al randamentului. Firmele mari consacrate au de obicei o creștere mai lentă și mai previzibilă. Fiind deja dominante pe piețele lor, spațiul de extindere rapidă este limitat. Randamentele vin mai degrabă din creșterea organică, achiziții strategice și adesea din distribuția de dividende. Multe companii mari mature oferă dividende consistente, reprezentând o sursă de venit pasiv pentru investitori. Acest lucru este atractiv pentru cei care caută un flux de numerar regulat sau care doresc să reinvestească dividendele pentru a beneficia de efectul dobânzii compuse. Firmele mari sunt adesea lideri de piață în industriile lor, beneficiind de avantaje competitive durabile, cum ar fi recunoașterea brandului, rețele de distribuție extinse și bariere ridicate. Aceasta le oferă o anumită stabilitate în perioadele de volatilitate economică. Trec acum la investiția în firme mici din punct de vedere al riscului. Firmele mici sunt mult mai volatile decât firmele mari. Orice veste pozitivă sau negativă, un contract nou, o problemă de producție, o schimbare legislativă, poate avea un impact disproporționat asupra prețului acțiunilor. Firmele mici au o rată de eșec mai ridicată. Resursele limitate, concurența acerbă și sensibilitatea la condițiile economice nefavorabile adesea le fac mai vulnerabile în fața dificultăților, prezentând un risc de faliment mai mare. Acțiunile firmelor mici pot avea o lichiditate mai scăzută, ceea ce înseamnă că poate fi mai dificil să le cumperi sau să le vinzi rapid fără a afecta prețul. Acest lucru este deosebit de relevant în perioade de stres al pieței. De regulă, există mai puține informații disponibile despre firmele mici comparativ cu firmele mari, care sunt urmărite de o multitudine de analiști și instituții financiare. Firmele mici necesită o muncă de cercetare mai intensă din partea investitorului. Să privim acum investiția în firme mari din punct de vedere al riscului. Firmele mari sunt considerate în general investiții mai stabile, au fluxuri de numerar mai previzibile, bilanțuri mai solide și o diversificare a operațiunilor care le ajută să absoarbă șocurile economice. Acțiunile companiilor mari sunt mai lichide, fiind tranzacționate în volume mari pe piețe, ceea ce facilitează intrarea și ieșirea din poziții.
Firmele mari sunt supuse unui control riguros și oferă rapoarte financiare detaliate și previzibile. Există o abundență de analize și știri facilitând deciziile de investiții. Chiar și firmele mari sunt expuse riscului sistemic, adică riscului de piață general. O recesiune economică majoră sau o criză financiară poate afecta performanța tuturor companiilor, indiferent de mărime. Alegerea între investiția în firme mici și firme mari depinde în mare măsură de obiectivele individuale de investiții, orizontul de timp și toleranța la risc. Investitorii cu o toleranță la risc mai ridicată și un orizont de timp mai lung, care urmăresc randamente superioare pe termen lung și sunt dispuși să efectueze cercetare aprofundată, ar putea găsi atractivă investiția în firme mici. Acest segment de piață oferă potențialul de a descoperi următorul gigant, dar vine și cu riscuri considerabil mai mari. Investitorii cu o toleranță la risc mai scăzută care caută stabilitate, dividende și o creștere constantă ar putea prefera investiția în firme mari. Acestea sunt adesea pilonii unui portofoliu echilibrat și pot oferi o anumită protecție în perioade de turbulențe economice. O strategie de investiții echilibrată ar putea include o diversificare între ambele categorii. Un portofoliu bine construit poate beneficia de potențialul de creștere al firmelor mici, în timp ce este stabilizat de soliditatea și veniturile consistente oferite de firmele mari. Trebuie să înțelegeți că randamentele superioare vin adesea la pachet cu riscuri mai mari și invers. Această prezentare este un rezumat concis și oferă direcții de studiu pentru cei care doresc să aprofundeze subiectul. Dacă apreciați conținutul postat și doriți să mă sprijiniți, vă încurajez să alegeți unul dintre abonamentele plătite. Am înființat și un grup pe Facebook unde îmi face plăcere să vă invit. Este numit Cercul Prosperității Financiare. Aveți linkul în primul comentariu al materialului. Voi continua să vă aduc plus valoare postând analize și materiale educaționale ca acesta în fiecare săptămână. Ca de obicei, mulțumesc frumos tuturor și vă rog să vă abonați și să vă alăturați canalului meu dacă nu ați făcut-o deja. Apăsați butonul de like dacă ați urmărit până aici videoclipul și vă rog să distribuiți acest material ca să ajungă la cât mai multe persoane. Activați vă rog clopoțelul pentru a fi notificați atunci când postez un episod nou. Vă încurajez să scanați acest cod QR care apare pe ecran și să vă înscrieți în baza de date pentru a primi pe mail update-uri. Las și linkul în zona de comentarii. În continuare, vă invit să vedeți acest episod despre stabilitatea economică a României de-a lungul istoriei.